Salutare la toți, bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi suntem oarecum într-un mic vlog, pentru că Edi a plecat, nu știu pe unde se distrează împreună cu familia, iar el l-am așteptat aici cu o farsă. Mi-am luat un pistol cu apă de la Mega Image și stoi și cu bicicleta. Bine, am dat și un pic de niște jeleuri ca să nu se supere, pentru că l-am mudat. Și am luat aici un pistol de la Mega, m-a costat numai 14 lei. Și acum îl aștept pe Edi ca să lud, bă. Și am aici pistolul ăsta. Deci fiți atenți, ca să vă arăt cum trage. Deci fiți atenți. Bă, mâncați, deci că e jet. Dar mie mi se pare că e foarte de bună. Așa. Și asta e o parte mică din vlogul respectiv. Va fi acum un vlog mare, postăm doar scena asta mică cu pistolul. Deci când o să vină, ideea că o să lud din cap până în picioare. Pentru că pur și simplu mi-e drag, pentru că e prietenul meu cel mai bun, am să-i fac eu o farsă. Așa că stați aici, rămâneți aici pe canal, că o să vedeți în 35 de minute, într-o oră, mare nebunie.